aeroport în München. Pizza salami. Hai să vedem aici, uite. Stai să vedem. Ce ai de viața mea, că e subțire cât... e subțire, Doamne ferește. Ce, asta e multă? Nu mă... De-abia... Tu nu vezi ce subțire e, că nu... Da. Așa e bună. Da, sigur. Nu e bună așa. Trebuie să fie un pic mai groasă și să aibă o grămadă de ăsta, brânză și sos de tomate. E tăiată deja acolo, tu nu vezi? Uite, de exemplu aici poți să faci, știi? În America sunt mai groase și are o grămadă de... I-a luat mai multe pe ea. În America are o grămadă de brânză și sos de tomate. Pe aici... puțin. Adică pe aici îmi pune numai un pic. Numai salam. Da. It's good. Yeah. Opa, scuze. No, fain atunci. Nu pizza. Nu, are și brânză, are și carne. Da, puțin. Foarte puțin, așa-i? Sunt acolo, du-te și ia-ți, în colț. Asta e? Da, în colț acolo. Salată foarte fain cu 10,95. Nu mare. Să luați un pic de ketchup. Este ketchup acolo? Bună, Rodica, ce faci? E bună cafeaua? Foarte bună. Ce cafea e? Cafea... Ce cafea e? Cafea cu lapte. Cafe latte. Cafe latte. Cafe latte. Și eu am aici un cappuccino. Cappuccino Boconero. Suntem la aeroportul internaționale München. Și de asemenea o bunătate aici, un sandwich cu salmon. Hai să îl tăiem, să vedem ce e înăuntru. O bunătate o delicatesă extraordinară. Așa nesimțiți ăștia de aici? Dar domnul ăla, Kellner, știi? Am întrebat că unde-i lounge area. Deci nu înțeleg. Nu understand. Lounge area with the bed, să te întinzi pe pat. Nu. Lufthansa Informațion. Și după aceea când m-am dus, s-am întors în spatele și m-am gândit, zice, eu nu sunt informațiile SRL. În America așa te ajută cu orice, știi? Dar aici vezi că el nu e informațiile SRL. Nu. Așa au zis. Informatician. Informațiile SRL. Societatea Comercială de Informații. Nu, uite-te. Da, e cu puțin. Și peștele. Da, deci l-am tăiat. Pâinea asta e foarte tare, știi? Că e pâine cu grâne, știi? No, păi are unt, ăsta e unt, așa-i? Unt, o felie de... cum îi se zice la ăsta? Salmon. Somon și unt și un pic de, nu știu, ierburi. Și o chiflă cu semințe. Asta este.